Aveam 16 ani și eram în anul al 3-lea de liceu. Aveam 9 ore de curs într-o zi de școală. A 5-a oră era pauza de masă, iar imediat după aceea aveam ora de astronomie. Orele de astronomie se țineau de fapt într-una dintre cele 2 săli de clasă de la subsolul școlii. Liceul meu era mare, avea 3 etaje și nici măcar asta nu era suficient pentru a găzdui toate cursurile oferite, așa că școala a construit 2 săli de clasă la subsol. Sincer, era destul de înfricoșător acolo jos când nu era nimeni. Obișnuia să fie o zonă a personalului de curățenie. Totuși, a fost remodelată pentru a semăna mai bine cu un hol tipic. Singurul lucru era că nu existau interfoane sau sisteme de sonorizare la subsol la acea vreme. Din acest motiv, nu se țineau cursuri acolo în prima oră pentru anunțurile de dimineață. Toată lumea se referea la această mică secțiune a subsolului ca camera și toată lumea încerca mereu să prindă ore acolo, pur și simplu pentru că era cu aer condiționat și cursurile erau de obicei mai ușoare. În plus, avea propria baie acolo jos. Aveam un test la astronomie în acea zi. De obicei, eram printre primii care terminau, pur și simplu pentru că mi se părea o materie ușoară. După ce am terminat testul, i-am trimis un mesaj prietenului meu, care era în cealaltă sală de clasă de la subsol, să ne vedem la baie pentru că mă plictiseam. El mi-a spus, ok. Am ieșit din clasă și am mers pe holul mic spre baie. Câteva secunde mai târziu, ușa s-a deschis și prietenul meu, JJ, a intrat. Am glumit o vreme până când JJ și-a verificat telefonul și a spus că cineva îi trimisese mesaj că școala intră în stare de izolare. Ne-am privit amândoi cu aceleași zâmbete ștrengărești. Niciunul dintre profesorii noștri nu ne-a văzut plecând din clase. Asta însemna că aveam libertate deplină prin școală cât timp era în izolare. Am convenit să ne furișăm la etaj și să ne uităm pe holuri, pur și simplu de dragul aventurii. Cel mai rău lucru care se putea întâmpla era să explicăm cum nu am putut auzi anunțurile în sălile de clasă de la subsol. La deschiderea ușii de la subsol spre etajul principal, am fost surprinși să constatăm că toate luminile fusese răstinse, așa că holurile erau practic în beznă totală, în afară de lumina care intra de la ușile din holul principal. Asta era serios, pentru că de obicei luminile erau lăsate aprinse pe holuri în timpul stărilor de izolare. Ceva serios se întâmpla și nu știam dacă ne simțeam confortabil să ne mai plimbăm acum. JJ a pășit puțin mai departe pe hol și eu l-am urmat. JJ s-a uitat apoi pe hol și a spus, "Cine e acolo?" Am privit și din întuneric a apărut un bărbat. La început nu ne-am putut da seama dacă era un profesor sau nu, dar pe măsură ce s-a apropiat, am realizat că tipul ăsta nu era îmbrăcat deloc ca un membru al personalului. Era îmbrăcat ca un om al străzii. "Hai să plecăm," i-am spus lui JJ, în timp ce ne grăbeam înapoi jos, la subsol. Cu siguranță ne-a văzut, oricine ar fi fost. Am văzut că ambele săli de clasă aveau ușile închise și luminile stinse, așa că, pentru a evita să facem o scenă, am decis să ne ascundem în baie. Am stins lumina imediat și apoi ne-am ascuns amândoi în cabina din colț. Era liniște deplină în încăpere. Nici ventilație, nici încălzire, nimic. Doar sunetul respirației mele și a lui JJ și un picur sporadic de la robinet. Ușa de la baie s-a deschis brusc și lumina de pe hol a inundat baia pentru un scurt moment. Ușa s-a închis, iar baia a fost din nou în beznă totală. Eu și JJ am încercat din răsputeri să ne controlăm respirația. Camera era atât de tăcută încât puteam auzi pe cineva mergând spre partea noastră a băii. Persoana s-a oprit și a început să respire foarte greu, de parcă ar fi rămas fără aer. Eu și JJ eram amândoi speriați de moarte. JJ a făcut ceva foarte stupid. Mi-a șoptit la ureche, "Trebuie să ne târâm prin celelalte cabine." Camera era atât de tăcută, însă, încât chiar și șoapta lui JJ putea fi auzită din capătul celălalt al încăperii. Respirația grăoaie de lângă cabină s-a oprit, iar persoana a încercat să împingă ușa cabinei. Atunci am șoptit eu, "Du-te, du-te!" lui JJ. Ne-am târât amândoi pe sub peretele despărțitor spre cabina următoare și apoi spre cabina de după și în cele din urmă am ieșit în cealaltă parte a băii.
Persoana bătea acum cu putere în ușa cabinei. Eu și JJ ne-am ridicat repede de pe podea, am deschis ușa de la baie și pe măsură ce lumina a umplut din nou încăperea, l-am văzut pe tipul de sus în colț. Am bătut cu putere la ușa clasei lui JJ. Profesorul ne-a lăsat să intrăm în câteva secunde. JJ a explicat totul în timp ce profesorul încuia ușa, menționând un pistol care ieșea din buzunarul bărbatului. Am fost șocat să aud asta, pentru că eu nu văzusem niciun pistol, dar am mers mai departe cu povestea oricum. De obicei, un grup de elevi de liceu ar fi râs în hohote la doi elevi care făceau o scenă ca asta, dar am observat că toți copiii care stăteau în corzi păreau îngrijorați. O bubuitură bruscă la ușă i-a făcut pe toți să sară și câteva fete au scos strigăte de frică. JJ, profesorul și eu puteam vedea bărbatul stând la ușă, privind prin geam în timp ce încerca clansa ușii. După câteva bubuituri în ușă, din ceea ce părea a fi furie, s-a întors și a plecat pe hol, înapoi spre scări. Nu știm cât a mai durat starea de izolare, dar mai bine de o oră am stat în liniște în încăpere, în afara de profesorul care ne punea ocazional mie și lui JJ întrebări cu un ton foarte îngrijorat, dând din cap după tot ce îi spuneam. În cele din urmă, cineva de la etaj l-a sunat pe profesor, iar el ne-a instruit pe toți să mergem în șir indian pe scări și să ieșim din clădire, unde am fost întâmpinați de polițiști. Eu și JJ am făcut tot ce am putut pentru a descrie bărbatul polițiștilor și directorului adjunct. Unul dintre polițiști m-a bătut pe umăr și am fost trimiși acasă. După acest incident, școala a instalat camere peste tot și a mărit bugetul de securitate. Acest incident nu a primit niciodată atenție mediatică, așa că, sincer, nu am aflat niciodată dacă poliția l-a prins pe tip. Sunt convins că acel bărbat nu avea alte intenții decât să ne omoare chiar atunci și acolo, în acea cabină de baie. Sunt un ofițer de poliție în rezervă din New Jersey. Pe parcursul celor 20 de ani de serviciu, cel mai tulburător apel pe care l-am primit vreodată a fost pentru o alertă de securitate la o școală gimnazială din apropiere, al cărei nume îl voi omite din motive legale. S-a întâmplat într-o zi furtunoasă și întunecată. Numărul mașinii mele a fost anunțat la radio pentru a răspunde la o alertă unde un bărbat cu aspect suspect fusese văzut ieșind dintr-o dubă albă parcată în spatele școlii și intrând pe ușa din spate lângă vestiarul băieților. Am parcat în parcarea din spate a școlii, chiar lângă duba albă. Nimeni nu era înăuntru, iar toate ușile și portbagajul erau încuiate. Am deschis ușa roșie din spate care dădea în holul sălii de sport, chiar lângă vestiare. Luminile principale fusese stinse, așa că tot interiorul școlii era întunecat. Am scos lanterna de la centură și am folosit-o pentru a naviga prin holuri. Am ajuns în holul principal al școlii, unde o femeie a ieșit din biroul de la recepție, spunându-mi în șoaptă să verific vestiarul băieților, dar să fiu atent, pentru că persoana ar putea fi înarmată. Am cerut întăriri la radio și am fost asigurat că întăririle eram deja pe drum. M-am întors în holul din care intrasem, unde am găsit vestiarul băieților chiar lângă ieșire. L-am împins să se deschidă foarte încet. Nu existau ferestre în încăpere, prin urmare nu era absolut nicio lumină în acel vestiar, doar lumina furnizată de lanternă. Era un zgomot de fond în încăpere, un fel de ventilator pe tavan suflând aer, dar chiar și peste asta auzeam zgomote slabe, ca de zgârieturi sau lovituri ușoare pe ușile dulapurilor din partea cealaltă. Trebuia să-mi fac prezența cunoscută ca ofițer de poliție, dar, sincer, eram pur și simplu prea speriat. Tensiunea din încăpere era incredibilă. Ținând lanterna într-o mână și pistolul în cealaltă, m-am furișat în partea cealaltă a vestiarului. Părea că oriunde aș fi fost în încăpere, zgomotele și bubuiturile veneau din partea cealaltă. Stăteam în colțul vestiarului, chiar lângă ușa de la baie, când sunetul cuiva care trântea o ușă de dulap dintr-o altă încăpere m-a făcut să sar ca ars. Am mers în direcția de unde am auzit trântitul și am descoperit că era din vestiarul echipei de fotbal a băieților. Nu exista nicio ușă care să separe vestiarul principal de vestiarul de fotbal. Dulapurile de aici erau de asemenea de 3 ori mai mari. În cele din urmă am avut curajul să-mi fac prezența cunoscută strigând "Poliția!". După ce am strigat, un copil a început să țipe "Ajutor!" de undeva din încăpere.
Era foarte înăbușit însă. Copilul a bătut cu putere pe o ușă de dulap din partea cealaltă a rândului în care mă aflam. Când am aflat că băiatul era prins în interiorul unui dulap, mi s-a făcut rău. I-am spus că mă întorc imediat, chemând iar întăriri în timp ce alergam afară spre locul unde era duba albă. Nu exista nicio ușă care să separe vestiarul principal de vestiarul de fotbal. Dulapurile de aici erau de asemenea de 3 ori mai mari. În cele din urmă am avut curajul să-mi fac prezența cunoscută strigând "Poliția!". După ce am strigat, un copil a început să țipe "Ajutor!" de undeva din încăpere. Era foarte înăbușit însă. Copilul a bătut cu putere pe o ușă de dulap din partea cealaltă a rândului în care mă aflam. Când am aflat că băiatul era prins în interiorul unui dulap, mi s-a făcut rău. I-am spus că mă întorc imediat, chemând iar întăriri în timp ce alergam afară spre locul unde era duba albă. Băiatul sângera la braț, fiindcă bărbatul îl tăiase în timp ce el se opunea. Duba bărbatului a fost reperată o săptămână mai târziu într-o parcare de la 7-Eleven, unde a fost arestat după ce a fost identificat corespunzător. Eram cazat la un Hampton Inn în New Jersey, în timp ce vizitam Universitatea Rowan, o facultate la care aș fi vrut să mă înscriu. Familia mea nu a putut veni cu mine, așa că eram singur. După ce am participat la tururile campusului, am mers să mănânc ceva la un restaurant din apropiere și apoi m-am întors la hotel pe la 8 seara, plănuind să mă întorc la campus a doua zi. La aproximativ o oră după ce m-am întors în cameră, a început să sune o alarmă ciudată, însoțită de o lumină albă care clipea din colțul tavanului. Un mesaj a început să se repete la scurt timp după aceea, spunând ceva de genul "Stimați oaspeți Hampton Inn, vă rugăm să rămâneți în camerele dumneavoastră. Aceasta este o stare de izolare." Nu auzisem niciodată de o stare de izolare într-un hotel. Nici măcar nu știam că hotelurile au alarme de genul ăsta. La aproximativ o oră după ce m-am întors în cameră, a început să sune o alarmă ciudată, însoțită de o lumină albă care clipea din colțul tavanului. Un mesaj a început să se repete la scurt timp după aceea, spunând ceva de genul "Stimați oaspeți Hampton Inn, vă rugăm să rămâneți în camerele dumneavoastră. Aceasta este o stare de izolare." Nu auzisem niciodată de o stare de izolare într-un hotel. Nici măcar nu știam că hotelurile au alarme de genul ăsta. Cu siguranță îmi va împiedica somnul. Începeam să mă gândesc să sun la recepție să întreb ce se întâmplă, când a sunat telefonul. Era cineva de la recepție. Mă așteptam să-mi spună ceva despre alarmă și când se va opri, dar în schimb, persoana de la celălalt capăt a vorbit cu o voce foarte îngrijorată. Mi-a spus să rămân calm și să ies pe ușă. Am profitat de ocazie să o întreb ce se întâmpla exact. A continuat să-mi spună că era cineva în cameră cu mine și să ies imediat. Am scăpat telefonul și am început instinctiv să mă uit peste tot. O parte din mine era curioasă să vadă dacă, într-adevăr, era cineva în cameră. M-am uitat sub pat și în baia goală. Nimeni nu era în niciunul dintre locuri. Apoi am observat ușa de la dulap chiar lângă baie. Era unul dintre acele dulapuri cu o ușă glisantă din lemn. Era deschisă doar o mică crăpătură și prin acea mică crăpătură am putut vedea fața unei persoane. La început nu am realizat ce vedeam, dar când ușa a glisat închisă, atunci m-am speriat de moarte și am fugit pe ușă. Oamenii de la recepție mi-au arătat înregistrări de pe camerele de securitate de cu o oră înainte, cu un bărbat cu aspect dubios plimbându-se pe holuri, aparent căuta o anumită cameră. Când a ajuns la ușa mea, a deschis-o cu o cartelă pe care o obținuse cumva și asta a fost. Am rămas prin preajmă în timp ce autoritățile l-au scos pe individ în cătușe. Era un bărbat, desigur, mai scund, ușor în vârstă de 40 de ani. M-a privit în timp ce trecea, de parcă ar fi știut imediat cine sunt. E înfricoșător să mă gândesc acum că s-ar putea să mă fi urmărit mai bine de o oră din acel dulap.